prezent și Duhul Domnului să fie prezent. Cel ce n-a făcut pământul, Cel ce pe om l-a creat, Cel ce a stat bătut în cuier pentru al meu și-al tău păcat, a murit și-a înviat, e prezent în adunare, e Iisus, e chiar aici. Dar ridică-ți astăzi glasul, pe nume tu poți să-L strici, El știe ce vrei să-i zici. Ai milă de mine, ai milă de noi, întinde-ți astăzi mâna, sărat eu nu mai pot. Te simt că ești aici, te chem în ajutor. Mai vindecă-mi odată rana, o scumpul meu mântuitor. Ai milă de mine, ai milă de noi, întinde-ți astăzi mâna, sărat eu nu mai pot. Te simt că ești aici, te chem în ajutor. Mai vindecă-mi odată rana, o scumpul meu mântuitor. Mărire Domnului! Credeți că Domnul Iisus va fi prezent această seară? Doamne, lucrează! Cel ce a creat pământul, viață El a toți a dat, își întinde astăzi mâna către cei împovărați și de boală apăsați. Prinde-te de asa mână, dar ține-te cu drag de ea. El vine chiar lângă tine, rana ți-o va vindeca. El e medic Mesia, ai milă de mine, ai milă de noi, întinde-ți astăzi mâna, sărat eu nu mai pot. Te simt că ești aici, te chem în ajutor. Ai vindecat